de care ai pregătit-o să fie înaintea tuturor popoarelor, lumina care să lumineze neamurile și slava poporului tău Israel. Tatăl și mama lui se mirau de lucrurile care se spuneau despre el. Simeon a binecuvântat și a zis Mariei, mamei lui: iată, copilul acesta este rânduit spre prăbușirea și ridicarea multor în Israel și să fie un semn care va stăne împotrivire. Chiar sufletul tău va fi străpuns cu o sabie ca să descopere gândurile multor inimi. Amin. Amin frumos să te slăvă, Domnul. Ca și surori, în această dimineață, Domnul a pus pe inimă acest cuvânt, având în vedere că ne mai despart câteva zile și vom sărbători nașterea Domnului. M-am uitat în Cuvântul lui Dumnezeu și am văzut că și chiar și am urmărit în biserici, puțin se predică despre Simeon. Despre omul acesta care avem ce să învățăm din noi. Multe lucruri frumoase care le putem învăța. Ne spune Cuvântul Domnului, când Domnul Iisus a născut sau înainte să se nască, Cezar August a vrut să facă recensământul, să vadă câți oameni sunt în împărăția sa, ca să știe exact câți bani o să strângă de pe fiecare om. Dacă ne uităm în Cuvântul lui Dumnezeu, și Domnul avea oamenii lui, puțin în număr, foarte puțin, dacă ne uităm în Cuvântul lui Dumnezeu, sunt foarte puțini oameni care l-au așteptat, care l-au slujit pe Dumnezeu, și printre acești oameni se numără și Simeon. Și vom învăța lucruri frumoase în această dimineață de la omul acesta. Simeon a trăit într-o perioadă de timp când oamenii din Israel erau foarte religioși. Multă religie, ritualuri, fără folos. O perioadă de timp când Israel era părăsit de Dumnezeu, Dumnezeu hotărâse să nu le mai vorbească și nu le mai vorbi. Doar în perioada când Domnul a început să împlinească planul lui de mântuire, oamenii aceștia erau cu ochi și nu vedeau. Așa cum spunea Domnul Iisus în predicile sale, aveți ochi, nu vedeți. Și cu toate acestea, într-o vreme atât de tulburi, atât de oameni atât de împetriți erau, totuși au fost câțiva oameni care au stat lângă Dumnezeu, au slujit pe Dumnezeu, au împlinit cuvântul lui Dumnezeu. Nu știu în ce perioadă Duhul Sfânt l-a înștiințat pe Simeon, dar după cum citesc în Cuvântul lui Dumnezeu, reiese că într-o zi Duhul Sfânt i-a vorbit. Poate în tinerețea lui, poate la a doua vârstă, poate mai târziu, nici nu știm. Unii predicatori și unii teologi spun că el era foarte înaintat în vârstă până acolo, încât să zică că Simeon la vremea asta avea în jur de 100 de ani. Nu ne spune Cuvântul lui Dumnezeu și dacă nu ne spune Cuvântul lui Dumnezeu, nici noi nu vrem să-i dăm o etapă. Ceea ce ne spune Cuvântul Domnului este de ajuns să învățăm noi în această dimineață. Însă, Duhul Sfânt i-a vorbit și a spus Simeon, cu privire la trecerea ta în veșnicie de pe pământul acesta, să nu-ți faci griji. Plecarea ta va fi după ce vei vedea mântuirea lui Israel. După ce vei vedea pe Fiul lui Dumnezeu venind pe pământ. Și din momentul acela, pe omul acesta nu l-a mai interesat alte lucruri, din cuvântul Domnului reiese, ci pe el l-a interesat ziua când va sta față în față cu mântuirea lui Israel. Sau când va sta față în față cu Fiul lui Dumnezeu. Uitați cum spune el. Acum slobozește în pace pe robul tău, stăpâne. Cred că și pe la dumneavoastră, ca și pe la noi, slobozit în pace, adică trecerea în neființă. Cu toate că, dacă vă aduceți dumneavoastră și cei mai în vârstă, bătrânii noștri spuneau așa, înainte să termine programul, după ce se ruga biserica și mulțumea Domnului, și acum vă slobozesc în pace. Adică fiecare să meargă la casa lui cu pace. De data aceasta, omul acesta se roagă înaintea Domnului și spune, Doamne, mi-am împlinit dorința, sunt un om împlinit, pentru mine este gata. Pot să plec de pe acest pământ. Haideți să lăsăm pentru puțin timp pe Simeon și să ne uităm la noi, să ne gândim la noi. Frații mei, ce planuri avem? Ce gânduri avem?
ce dorințe avem în vremea aceasta. Așa cum Simeon aștepta pe Fiul lui Dumnezeu la prima lui venire, Biserica Domnului așteaptă pe Fiul lui Dumnezeu la a doua venire, să ne ia de pe pământul acesta. E adevărat? Îl așteptăm? S-a spus astăzi și tot am fost îndemnați să ne rugăm să ne ajute Domnul să avem pace între noi, să avem legăturile frățești, să fie bine între noi. Ascultați-mă! Duminica trecută eram într-o altă biserică și am spus, predicam cuvintele Domnului Iisus de pe cruce. Au fost mai multe, dar unele dintre ele. Când Domnul Iisus stătea pe cruce și spunea așa: Tată, iartă-i că nu știu ce fac. În ultimile 6 ore de pe cruce, Domnul Iisus și-a luat timp și spune cuvântul Domnului acolo așa. Trebuie să fim foarte atenți la toate detaliile. Domnul n-a spus, cuvântul Domnului a spus, Domnul a zis. Ca asta mă face să înțeleg că Domnul a zis odată și a încheiat. Spre cuvântul lui Dumnezeu, Iisus zicea. Adică a început de undeva, poate în momentul când l-a pus pe cruce, când i-a bătut primul prin piron, Domnul a început să se roage, să spună, Doamne, iartă-i că nu știu ce fac. A mers mai departe, ducându-și crucea și a spus, Doamne, iartă și că nu știu ce fac. A stat pe cruce Domnul Iisus, a rugat, Doamne, iartă și că nu știu ce fac. A văzut pe acel om rău, ultimul păcat pe care Domnul l-a văzut înainte să închidă ochii în trupul acesta pământesc. A văzut pe omul acela, când Domnul a zis, mesete, a luat buretele, l-a înmuiat în oțet și s-a dus să-l dea Domnul Iisus și atunci Domnul a spus, s-a isprăvit. Și s-a încheiat. Și-a dat Duhul și a murit. Și Domnul spunea, Doamne, iartă, Tată, iartă, iartă, că nu știu ce. Și în rugăciunea Lui am fost introduși și noi și mulțumim pentru că s-a rugat pentru noi. Dar, frați și surori, suntem chemați și noi la rândul nostru să facem cum a făcut Stăpânul nostru. Cum a făcut Stăpânul nostru? Aduceți aminte de Ștefan? Omul acela care predica în fața unor oameni cu pietre în mâini, care scrâșneau din dinți, care erau vineți la față, de răutate, Domnul Iisus avea, Ștefan a putut să spună, iartă-ne păcatul. A închis ochii și a trecut în veșnicie. Frații mei, cum așteptăm venirea Domnului? Sau, dacă mai așteptăm venirea Domnului? Că ați văzut ce se predică în vremea aceasta pe internet? Că Domnul a venit, că nu mai trebuie să vină. Frații mei, Domnul a venit la prima venire a Lui, când a venit să se nască, ca să împlinească planul de mântuire. Dar Domnul este gata să vină și să nu uitați că sunt 2 etape la venirea Lui. Una, când va veni să-și ia biserica se va întâlni cu El în văzduh. Nu va veni pe pământ. Și apoi ne spune Zaharia, când El va sta pe muntele Măslinilor, în a doua Lui venire, a doua fază a venirii Lui, când va veni pe pământul acesta. Deci noi ce așteptăm acum, așteptăm ca Domnul să-și ia biserica și să avem întâlnire cu El în văzduh și apoi în împărăția sa. Să ne ajute Bunul Dumnezeu la lucrul acesta. Că dacă Domnul va veni și n-am plecat în văzduh, n-am plecat să ne întâlnim cu El, la a doua Lui venire, pentru noi nu mai există mântuire. Că Domnul va veni pentru judecată. Aceea citim noi în Faptele Apostolului, capitolul 6, când oamenii, bogații, președinții, regii, oameni bogați, toți se vor uni și va fi pe pământ, pe planeta Pământ, o rugăciune comună. Dar nu se vor ruga nici atunci corect, nici atunci lui Dumnezeu. Și se vor ruga atunci la munți, la dealuri, la pește, cădeți peste noi, că a venit mânia mielului. Și cine poate să stea în picioare înaintea Lui? Nimeni, răspunsul. Nimeni. Doar cei care sunt spălați în sângele mielului, care au luat haina de nuntă, îi găsim în Apocalipsa. Mulțimea mare care nu se putea număra. Îmi doresc ca și noi să facem parte din acea mulțime. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Haideți să învățăm câteva lucruri de la Simeon, fraților. În primul rând ne uităm la viața lui și descoperim câteva lucruri. 1. Omul acesta trăia o viață în simplitate. Uitați ce spune cuvântul Domnului. Și iată că în Ierusalim era un om. Atât. Nu era nici primarul, nici deputatul, nici
cel care era fruntașul sinagogii, cu toate că cuvântul Domnului și reiese de aici că era un proroc al Domnului, omul acesta spune cuvântul Domnului că era un om. Frații mei, cred că și dumneavoastră ați fost învățați de părinții dumneavoastră. Eu, când am plecat de acasă, tatăl mi-a spus așa: Viorel, tată, fii om pe unde vei merge. Adulți sunt mulți. Persoane sunt multe. Oameni sunt puțini. Contează foarte mult să fii om în societate, să fii om în biserică, să fii om în familie, să fii un om. Un om cu adevărat. Cu un caracter frumos. Eram aseară cu soția mea într-un magazin și și-a dat seama că suntem extraher și ne-a întrebat unde suntem și zice: și eu cunosc unul ca și voi. Dar printre altele mi-a spus: nu-i serios. Și merge la biserică. Știam persoane despre cine vorbea. Nu-i serios. Adică nu este om. Frații mei, înaintea lui Dumnezeu, foarte important, să fim oameni. Să se bazeze soția pe mine, copiii pe mine, biserica pe noi, șefii la serviciu să știe, în momentul șeful meu să știe că în fabrica lui este un om sau mai mulți oameni cu cuvânt, oameni care nu fură, care nu mint. Cuvântul Domnului spune: în Ierusalim era un om. Mulți oameni erau în Ierusalim. Dar Domnul a găsit cu care să scrie despre Simeon, că era un om. 2. Omul acesta, nu numai că era om, ducea o viață sfântă. Dacă te-ai fi dus în Ierusalim, dacă te-ai fi dus pe strada lui, dacă ai fi întrebat vecinii, ți-ar fi spus de Simeon. Dacă Duhul Sfânt l-a inspirat pe Luca să scrie despre el că era sfânt, asta mă face să cred că 100% omul acesta era sfânt. Că altfel nu se scrie aici. Domnul spune exact ce despre fiecare. Dacă eu aș fi scris Biblia, poate că n-aș fi scris despre David ce a făcut el. Acolo spune că David a fost un om după inima lui Dumnezeu. Și apoi ne spune în capitolul 11 că a făcut prăpăd, a codit, a omorât și a făcut lucruri. Eu, aș fi spus pe asta, acopăr. Dar Dumnezeu, care este un Dumnezeu sfânt și curat, spune despre noi totul. A spus despre Iuda, a spus despre Petru, cum s-a lepădat, încă Domnul i-a spus lui Petru înainte: ai grijă că în noaptea aceasta te vei lepăda de mine. Ceea ce Petru nu credea, dar s-a întâmplat. Frații mei, în această dimineață și eu și dumneavoastră suntem în fața celui care ne cunoaște pe fiecare, ne cunoaște viața și oricât am spune noi despre noi, să știți că adevărul absolut este la Dumnezeu. Ducem noi o viață sfântă? Să știți că se poate să trăiești o viață sfântă. Că dacă a trăit omul acesta a trăit tot pe pământ. Bunul Dumnezeu să ne ajute să ducem o viață sfântă. 3. Omul acesta nu numai că era odată o viață sfântă, că ar fi putut cuvântul Domnului să spună ducea o viață sfântă și punct. Dar spune așa: era și cu frica lui Dumnezeu. De mulți am spus în bisericile noastre, spun lucrul acesta. Biserica are nevoie în vremea aceasta, nu de mari predicatori, nu de mari cântăreți. Sunt buni și Domnul să-i dea. Biserica are nevoie în vremea aceasta de frica Lui. Să fie frica lui Dumnezeu în biserică. Dacă e frica lui Dumnezeu, se întâmplă ce s-a întâmplat cu Iosif când era departe de părinți, de frați, de surori, departe de țara lui, undeva într-o casă, în casa lui Potifar, și acolo când i s-a cerut să păcătuiască, a zis: cum să păcătuiesc eu? Știți cum traduc eu? Omul acesta avea frică de Dumnezeu. Nu păcătuiesc că mă vede soția, nu păcătuiesc că mă văd copiii, nu păcătuiesc că mă văd, nu știu, frații din comitet. Nu păcătuiesc pentru că mă vede Dumnezeu. El ne vede 24 din 24 de ore.
Dumnezeul nostru ne vede pe fiecare dintre noi. Pune cuvântul Domnului, omul acesta era cu frica lui Dumnezeu. Ne mai spune încă un lucru, frați și sorori. El aștepta un om care e om, un om care e sfânt, un om care are frică de Dumnezeu, este într-o continuă așteptare. Viața noastră este în continuă așteptare. După ce ne-am născut, am început să creștem. Ne-am dorit să treacă grădinița, să treacă primele clase, să treacă celelalte clase, să treacă liceul, să treacă armata, să ne căsătorim, să muncim. Unii dintre dumneavoastră deja ați ajuns la pensie. Și tot așteptăm. Și într-o zi vom pleca de pe pământul acesta. Asta vă spun. Știți că duminică, acum 2 săptămâni, vă spuneam, printre altele că suntem trecători și am zis, fraților, poate e ultima predică. N-am plecat de aici, la dumneavoastră, decât 20 de minute spre casă. Am întâlnit un cal în mijlocul drumului, undeva într-o corbă întunecoasă, am intrat în el, am făcut mașina praf. 10 mașini au fost implicate. Am scăpat cu viața. Și am mulțumit lui Dumnezeu. Viața e nesigură, oameni buni. Și după viață nu se mai poate face nimic. Nu ceea ce ne spun oamenii și alte biserici că în purgatoriu, că acolo plătesc copiii noștri, ceilalți care au rămas, și vom fi putiți de păcate, spălați și vom ajunge în Împărăția lui Dumnezeu. În momentul când ai închis ochii, te duci acolo unde ai slujit. L-ai slujit pe Dumnezeu, te duci în Împărăția lui Dumnezeu. Ai slujit pe Satana, te duci cu El. Acolo unde este El. Să ne ajute Bunul Dumnezeu să-L slujim cu adevărat. Frații mei, să fim tot timpul în așteptare. Știți de ce? Pentru că niciunul dintre noi nu știm când vine Domnul. Să-L așteptăm ca unii care în următoarea secundă, în următorul minut, în următoarea oră, Domnul va veni și vom pleca de pe pământul acesta. Sau oricare dintre noi s-ar putea inima să înceteze să mai bată. Știți că au fost oameni care au murit chiar la învonul bisericii? Chiar în timp ce predicau? Chiar în biserică? Nu știm când vom pleca de pe pământul acesta. Ceea ce trebuie să ne intereseze cel mai mult este cum plecăm de pe pământul acesta. Că e foarte important. Doamne, ai milă de fiecare dintre noi. Să ne ajute Bunul Dumnezeu să trăim frumos. Zilele s-au scurtat și pentru mine și pentru dumneavoastră. Uitați-vă la tot ce se întâmplă în lumea aceasta. Ce les se dau. Răutatea oamenilor. Tot ceea ce se întâmplă. Oamenii sunt sătui de Dumnezeu, de Biblie, de cuvânt, de predici, de biserică. Uitați-vă unde am ajuns. Oameni buni. Fiecare dintre noi trebuie să luăm seama. Și cuvântul Domnului spune, ia seama, dacă alții au căzut, ia seama tu să rămâi în picioare. Am vorbit puțin despre Simeon, despre viața lui, cum arăta viața lui. Și îmi doresc atât de mult. Așa să arate și viața noastră. Și dacă într-o zi va trebui Domnul să depună mărturie, cum a depus de Iov, să poată să spună despre noi ce a spus despre Iov, ce a spus despre Daniel, ce a spus și despre un Corneliu care încă nu-L cunoștea pe Domnul Iisus. Omul acela care se ruga, făcea milostenic și într-o zi Dumnezeu a zis, du-te și spune ce se vorbește în cer despre el. Și s-a dus îngerul la el și a spus, Cornelie, în cer se vorbește despre tine, despre mine? Poate că se vorbește la Roma, poate că se vorbește în Israel, dar în cer să se vorbească despre mine? A zis, da, se vorbește în cer despre tine. Și m-a trimis Dumnezeu să spun ce se vorbește. Rugăciunile tale și milostenile tale au ajuns până la Dumnezeu. Ești plăcut înaintea lui Dumnezeu, dar trebuie să mai faci niște pași. Auziți? În cer se vorbește de fiecare dintre noi. Întrebarea se pune, ce se vorbește? În al doilea rând, frați și surori, din cuvântul care am citit în această dimineață, haideți să ne uităm și la relația pe care o avea Simeon cu Duhul Sfânt. Vorbim de perioada înainte de Rusalii. Nu după Rusalii. Când Duhul Sfânt a venit pe pământ și are reședință aici, este în noi, cu noi,
Vorbim înainte, uitați ce spune cuvântul Domnului. Duhul Sfânt îl înștiințase că nu va muri înainte ca să vadă pe Hristosul Domnului. El aștepta mângâierea lui Israel și Duhul Sfânt era peste el. Frați și surori, ceea ce descoperi în cuvântul lui Dumnezeu, condiția și ceea ce a făcut ca Duhul Sfânt să fie peste omul acesta, știți care a fost? Viața Sfântă. Viața Sfântă. Mă uit în vremea aceasta cu durere. Oameni care au fost botezați cu Duhul Sfânt, care nu-și trăiesc viața în sfințenie, crezând că Duhul Sfânt trăiește într-o mizerie, într-o inimă plină de murdărie, de păcat, de nelegiuire. Oameni buni, să nu vă înșelați. S-a înșelat un om în Scriptură și alții, dar vă dau numai unul că pentru că e foarte cunoscut. Samson. Dumnezeu a avut multă răbdare cu el. N-a ascultat de părinți și a călcat legământul. A mâncat ceea ce nu trebuia să mănânce, a atins ce nu trebuia atins. Dar a venit o vreme când cuvântul Domnului spune așa, Duhul Sfânt era peste el, când avea nevoie, i-a fost sete, s-a rugat, când a avut nevoie, Dumnezeu a intervenit, dar răbdarea lui Dumnezeu are limită. Și la un moment dat, Samson merge din păcat în păcat și din pas în pas să ajungă spre pierzare. Îl întreabă Dalila, unde ții tu puterea? Unde stă puterea? Și el tot îi spune, ajunge la păr. Și tot îi spune până când și-a spus și-a divulgat secretul. Este tuns și rămâne fără putere. Și în momentul când spune, voi face ca mai înainte, obișnuit cu Dumnezeu. Că noi oamenii ne-am obișnuit cu Dumnezeu. Tot ne ajută, tot ne dă pâine, tot ne dă hrană, tot ne dă sănătate, tot e cu noi mereu. Ne-am obișnuit. Oameni buni. Dumnezeul nostru, să știți că este un Dumnezeu bun, plin de dragoste, de iubire, dar răbdarea lui are limite. Și când a zis, voi face ca mai înainte, s-a strâmbat el. Și a făcut el tot felul de gesturi, dar a descoperit ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Nu știa că Dumnezeu îl părăsise. Pentru mine e unul dintre cele mai dureroase versete din Scriptură. Când Dumnezeu hotărăște să părăsească un om, când Dumnezeu hotărăște să nu mai vorbească unui om, când Dumnezeu hotărăște să spună, nu te cunosc. Vă aduceți aminte de cele 5 fecioare când s-au dus și au bătut și au zis, și noi suntem dintre acelea care te-am așteptat. Dar am avut o problemă. Era să ne se stingă candelele. Dar acolo le-a spus, plecați. Nu știu. Nu vă cunosc. Frații mei, dureros. Citesc în Cuvântul lui Dumnezeu și văd relația lui, frați și surori, relația lui cu Duhul Sfânt 1. Duhul Sfânt era peste el. Duhul Sfânt nu numai că venea din când în când, era peste el. 2. Duhul Sfânt îi vorbea. Și vă întreb eu pe dumneavoastră, puțin lucru să-ți vorbească Duhul Sfânt? Este rar să poți să vorbești cu soția, să vorbească soțul cu soția, soția cu soțul, să vorbești cu copiii și invers, părinții cu copiii și copiii cu părinții. Dar să-ți vorbească Duhul lui Dumnezeu. Știți de ce nu mai vorbește Domnul în vremea aceasta? Ca și perioada lui Samuel, când cuvântul era foarte rar și vedenii nu erau dese? Știți de ce? Asta o trăim noi acum. Nu mai sunt oamenii dispuși să stea la dispoziția lui Dumnezeu. Știți când a început Domnul să vorbească? Când a zis Samuel, vorbește că robul tău ascultă. Îmi fac timp. Ei, peste omul acesta nu numai că era Duhul Sfânt. Cuvântul Domnului spune că Duhul Sfânt îi vorbea, îl înștiința din când în când. Duhul Sfânt. Știți ce mai făcea Duhul Sfânt, frați și surori? Îl mâna la casa lui Dumnezeu. Știți ce ne-a adus pe noi în această dimineață aici? Poate că ați avut o săptămână grea, obositoare, poate 6 v-ați culcat târziu. Dar ceva nu v-a lăsat să rămâneți acasă. E o problemă mare când rămâi acasă. Poate o săptămână s-a întâmplat, poate duminică s-a întâmplat. Dacă cealaltă duminică se întâmplă tot așa, sau te-ai făcut un obicei, doar o dată în săptămână, sau cu greu vii la biserică, acolo e o mare problemă. E o mare problemă. Când Duhul Sfânt nu-ți mai trebuie să spună, tu trebuie să fii la biserică. Uitați ce spune Cuvântul lui Dumnezeu. Duhul Sfânt l-a mânat, l-a înștiințat și a zis, astăzi trebuie să mergi la templu. Poate că era bătrân, cum zic unii predicatori. Poate că
Simeon nu toată ziua se ducea la templu. Poate că din cauza bătrâneții sau în ziua aceea avea altceva programat. În ziua aceea, dimineața sau la miază, nu știu când, a fost înștiințat și a spus Simeon, astăzi du-te la templu, că astăzi se împlinește ceea ce ți-am promis. Și Simeon a crezut pe Dumnezeu pe cuvânt, pentru că Dumnezeu este unul care promite, dar nu numai că promite, ci împlinește oamenii. V-a promis Dumnezeu lucruri și le-a împlinit? Lăudat să fie numele Lui. Le-a promis Domnul și le uităm în Sfânta Scriptură, la atâția oameni Domnul le-a promis și le-a împlinit. Haideți să ne gândim. Le-a spus Domnul la ucenici să nu vă depărtați prea de mult de Ierusalim, să rămâneți aici. Că nu după puțin avem, veți primi Duhul Sfânt. Le-a trimis Duhul Sfânt? Le-a trimis. Le-a trimis. Lăudat să fie Domnul. Ce promite, duce la bun sfârșit. Frații mei, ne-a promis Domnul că ne va răpi, că ne va lua din lumea aceasta. Să știți că Domnul ce promite se ține de cuvânt. Și dacă trebuie să credem din toată inima, trebuie să credem că Dumnezeu nostru este un Dumnezeu care promite și se ține de cuvânt. Laudă Lui în veci. Niciodată să nu ne îndoim de promisiunile Lui. Au fost promisiuni făcute de Domnul pentru soție sau pentru soț sau pentru părinți. Mama care în ziua când ea intra în groapă, când o puneau în groapă cu coșciugul, copiii care au fost răzvrătiți până în ziua aceea s-a pocăit. Ea avusese prorocie cu 20 de ani înainte, cu 30 de ani de zile, că toți copiii ei se vor întoarce la mântuire. Numai că ea n-a văzut. Dar prorocia s-a împlinit. Că ce Dumnezeu spune, duce la bun sfârșit, lăudat să fie numele în veci. Oameni buni, poate că încă mai aveți prorocii din copilărie. Poate că acum 20 de ani Dumnezeu v-a vorbit și încă nu s-a împlinit. Dacă a fost de la Domnul, aveți credință că cuvântul acela, prorocia, se va împlini cu da și amin. Glorie Domnului! De aceea slujim pe Domnul. Că nu este ca un politician, ca un președinte care, în momentul când vrea voturile, vine prin biserică sau în fața națiunii și spune, dacă mă votați pe mine, veți primi, voi face. După ce au fost votați, s-a terminat. Deja acum 2 săptămâni am fost tot sunat de la consulat. Se apropie alegerile. Se apropie alegerile. Și tot timpul, fiecare la 4 ani, toți sunt căutați. Și am spus, oameni buni, cum de nu vă văd în 4 ani măcar o dată la biserică? Și vă aduceți aminte după 4 ani că există o biserică în cutare loc, că există un păstor? Pentru ce? Frații mei, dintotdeauna am spus, amvonul acesta al bisericii este dedicat pentru predicarea Evangheliei și nu pentru a se face politică. Să vă uitați anul viitor. În câte biserici vor fi oamenii care au nevoie de votul bisericii și vor promite și nu fac nimic. Din contră, atâtea legi să dau la nivel european și la nivel de țară împotriva bisericii. Dumnezeu să aibă milă. Dacă încă am rezistat și încă biserica rezistă, este că Dumnezeu a promis ceva și a zis că nici porțile nu vor birui. Nici moartea, nici Satan, nici lumea, ci va rămâne. Știți de ce? Pentru că Cel care conduce biserica este Iisus Hristos. Glorie Lui. În relația cu templu, am vorbit în relația cu Duhul Sfânt, în relația cu templu. Omul acesta merge la templu și când merge la templu face câteva lucruri. 1. Când merge la templu, îl binecuvintează pe Dumnezeu. Uitați-vă versetul 28. Simeon l-a luat în brațe și a binecuvântat pe Dumnezeu. Frații mei, să învățăm de la Simeon. Când venim la casa lui Dumnezeu, venim să-L binecuvântăm pe Domnul aici. Avem pentru ce să-L binecuvântăm. Ne-a făcut mult bine. 2. Când venim la templu, în al doilea rând, nu numai binecuvântăm pe Dumnezeu. Venim cu gândul să ne întâlnim cu Domnul Iisus. La templu ne întâlnim cu Domnul Iisus. Nu-L vedem cu ochii aceștia de carne, dar îl simțim. Și prin Duhul Sfânt simțim că Domnul în această dimineață este aici. Unde se adună 2 sau 3 în numele Lui, El este prezent. Simeon a avut un mare har. Să-L vadă și cu ochii aceștia. Gândiți-vă că mulți oameni s-au perindat în ziua aceea prin templu. Nimeni n-a văzut, nici mari preoți, nici ceilalți oameni. Doar 2 oameni au putut să îl recunoască pe Domnul Iisus. Simeon și Ana. Știți de ce? Duhul Sfânt era peste ei.
Când a venit la templu Simeon, l-a luat pe Domnul Iisus în brațe, s-a întâlnit cu Domnul Iisus. Omul acesta a mai făcut ceva. Când a venit la templu Simeon, i-a binecuvântat și pe cei care erau acolo. Pe părinții lui. Uitați ce spune cuvântul Domnului. Versetul 34. Simeon i-a binecuvântat și a zis și pe Maria și pe Iosif. Frații mei, pe lângă că trebuie să venim la templu, pe lângă că trebuie să-L binecuvântăm pe Domnul, să avem o întâlnire cu Domnul, să știți că suntem chemați să ne binecuvântăm unii de alții. Venim cu binecuvântările de acasă. Să ne binecuvântăm. Că până la urmă nu ne costă nimic. Că Cel care binecuvintează, știți cine e? Dumnezeu. Numai că noi suntem așa de împietriți, de cuiați, de gura închisă, să-ți fie greu să-L binecuvintezi pe fratele tău, pe sora ta, pe cei din jur. Domnul să te binecuvinteze. Slăvit să fie Domnul. Că El binecuvintează oamenii. Simeon a venit la templu și în templu a făcut câteva lucruri. Și a mai făcut ceva. Rămâne ca altă dată să vorbim. Simeon a avut și o cântare. Când ești plin de Duhul Sfânt, când ești plin de binecuvântare, când ești o viață sfântă, nu ai cuvinte de ocară, nu ai cuvinte de vorbire de rău. Ai cuvintele Duhului Sfânt acolo. Când ne punem față în față cu Simeon, ne dăm seama. Așa, dacă ar trebui să zic eu, să mă compar cu vreunul dintre dumneavoastră, s-ar putea în răutatea mea să zic că eu sunt mai bun ca nu știu care. Frații mei, vreți să ne comparăm? Haideți să luăm pe exemplu, nu zic pe Domnul Iisus, să luăm pe exemplu pe Simeon. Și dacă suntem la nivelul acesta, știți ce a spus omul ăsta după ce a avut o viață sfântă, o relație bună cu Duhul Sfânt, o relație bună cu Templul, cu Biserica lui Dumnezeu, acum el poate să spună, Doamne, slobozește-mi pace pe robul Tău, că știu unde merg. Vreau să fiu o veșnicie cu Tine. Doamne, ajută-ne și pe noi. Să fim o veșnicie cu Tine. Nu știu când vom mai sta pe acest pământ, dar știu și nu trebuie speranța și am dorința aceasta ca într-o zi să nu mai fim nici la Berga, nici în altă parte, nici în altă parte, ci toți să fim împreună cu Tatăl nostru. Să stăm cu Tatăl nostru, să avem părtășiri zi și noapte, să nu mai fim cu grija de ziua de mâine, bolnavi, cu atâtea probleme, cu. Să știm că toată ziua suntem concentrați să lăudăm și să glorificăm pe Tatăl nostru. Doamne, adu ziua aceasta cât mai curând. Amin. Încheiem timpul nostru de părtășie în cuvânt aici. Urmează să facem și lucrarea care ne stă înainte. Doresc din toată inima, frați și surori, ca biserica să înțeleagă. Eu nu forțez pe nimeni. Datoria mea este să fac lucrarea aceasta la nivel de biserică. Părerea mea este că e nevoie ca să fie cât mai mulți slujitori. Mi-a plăcut totdeauna să lucrez în echipă și e nevoie de slujitori și la Berga și la alte biserici și vrem să se întâmple lucrul acesta așa aici. Acum rămâne la atitudinea fiecare dintre dumneavoastră. Cred că v-ați rugat pentru lucrul acesta. Eu m-am rugat săptămâna aceasta insistent înaintea Domnului și am spus, facă-se voia Lui. Că atunci când se face voia Lui, este cea mai bună și aduce binecuvântare.